avem bucuria de a prezenta cartea părintelui Bogdan Dumitru Băziță, cartea Mărturii și evocări din lagăre și închisori, o carte monumentală din multe puncte de vedere, o realizare excepțională a una dintre slujitorii acestei parohii și ne bucurăm foarte mult că este așa. Știu cât a muncit părintele Diacon și cât a mers prin țară să facă toate aceste interviuri și să culeagă aceste mărturii. Ele sunt cuprinse doar parțial în această carte. Știu că unele sunt depozitate, iată un termen ușor nepotrivit, dar sunt închise bine în inima sa. E vorba de emoțiile pe care le-a trăit la întâlnirea cu acești oameni, vorba de trăirile, de schimbările sufletești care s-au petrecut și doar o mică parte sunt surprinse și de camera de luat vederi în acest DVD care se află la finalul volumului, în coperta 3. Așa încât, mulțumindu-i că în sfârșit a ajuns și la noi să prezinte, rog să ne spună tot ceea ce crede iubiți.